fraier ca să greșești răspunsul la ultima întrebare. Oglinda din baia ta nu este nouă, nu este nici second hand, ci este probabil la mâna a 10-a. A fost folosită de cei care au creat-o, apoi de personalul magazinului din care ai luat-o. Cei mai mulți psihopați se nasc în luna noiembrie. Scrie în ce lună ești născut și găsește-ți gemenii. Când ești într-un avion, spui că zbori, dar cum spui atunci când ești într-un vapor? Că înoți? Anual, mai multe decese se produc din cauza selfie-urilor decât din cauza rechinilor. Scrie selfie cu ochii închiși în comentarii dacă ai peste 150 IQ. În realitate, chiar poți să mori de râs. Au fost peste 50 astfel de cazuri înregistrate de-a lungul istoriei. Telefonul tău s-ar putea să fie fake. Dacă atunci când scrii în comentarii, shout între paranteze pătrate, nu îți apare un emoji. Dacă țipi 8 ani, 7 luni și 6 zile, vei produce destulă energie cât să arzi caloriile dintr-o cană de cafea. Îți datorează 20 de lei și un suc prima persoană